Bun găsit, stimați ascultători, bun găsit, stimați cititori ai cotidianului Mesagerul de Telorman. După cum bine știți, nu mai sunt decât 3 zile până când clopoțelul va suna pentru noul an de învățământ și, bineînțeles, pentru toți elevii care sunt antrenați în sistemul de învățământ din județul Teleorman. Cum sunt pregătite unitățile de învățământ teleormanene, mi-am propus ca începând de astăzi să discut cu cei responsabili în acest sens, în primul rând cu edilii șefi ai municipiilor și orașelor noastre. Drept urmare, la microfon am alături de mine pe viceprimarul municipiului Roșiorii de Vede, doamna Cristiana Pipersavu, pe care vreau să o întreb cum este pregătit anul de învățământ la Roșiorii de Vede, cum sunt unitățile școlare utilate la momentul acesta și mai înainte de toate, bine ați venit pentru prima dată alături de noi. Mulțumesc! Mă bucur să pot să discut cu dumneavoastră și prin intermediul dumneavoastră cu ascultătorii dumneavoastră, cu cetățenii municipiului. O să încep prin a mulțumi în primul rând colegilor mei profesori și învățători, managerilor unităților de învățământ care au făcut un efort deosebit ca să pregătească școlile în această perioadă, cu atât mai mult cu cât ajutorul guvernului n-a venit. Așa cum probabil că toți știm, am văzut pe toate ecranele posturilor de televiziune cât de pregătit a fost guvernul pentru a deschide aceste școli. Ne-a anunțat toată vara că vor beneficia copiii de tablete, că ei au alocat fonduri, dar toată greutatea acestui început de an școlar a căzut pe umerii școlilor și a autorităților locale. Și noi ne aflăm în aceeași situație. Școlile au depus un efort extraordinar pentru că spațiile destinate învățării nu pot asigura o distanțare pentru toți elevii din clasă și atunci au trebuit să facă scenarii și să găsească felcități de soluții. Noi a trebuit să căutăm prin pușculița destul de secătuită spre sfârșit de an. Să nu uităm că ne aflăm deja în trimestru 4 și că dacă guvernul ar fi avut prin Ministerul Educației, ar fi gândit puțin, măcar să ne fi spus că va cădea totul cu umerii noștri, măcar cu o lună, două mai devreme, poate că am fi reușit să drămuim mult mai bine ceea ce a mai rămas din buget. Deci vă spuneam că la sfârșitul lunii august am rectificat bugetul, că tot ce a fost pe rezervă bugetară, adică vreo 3 miliarde jumate, i-am alocat pe toți pentru achiziția de măști și dezinfectanți, astfel încât fiecare copil să poată primi până la 22 decembrie, când teoretic se ia vacanța de iarnă, câte o mască pe zi. Și toți dezinfectanții necesari, de la dezinfectanți de mâini până la dezinfectanți de suprafețe și fotele. Este greu de discutat și de acceptat situația pe care o traversăm acum. Nu vreau nici să dramatizăm foarte mult această situație, tocmai pentru ca părinții să înțeleagă că își vor duce copiii totuși în condiții de siguranță la școală, pentru că, așa cum spuneam la început și cum mulțumeam, colegii mei dascăli au făcut tot ce a fost posibil pentru a le asigura micuților condiții bune pentru începerea anului școlar. Știți că în majoritatea unităților de învățământ se va intra pe scenariul galben, adică o jumătate la școală, o jumătate acasă. Noi i-am sprijinit unele din unitățile școlare în toate acești 3 ani, de 4 ani, au reușit să-și facă pe investiții rețelele de supraveghere și au mai achiziționat echipamente. Cine nu a fost pregătit a mai primit bani acum și și-a rezolvat aceste probleme. Suntem deficitari însă la capitolul tablete și am să spun că așa cum poate lumea se lasă înșelată de ordonanța Guvernului 144, prin care spune că alocă
175 de milioane de euro fonduri nerambursabile, am să vă spun că este o ordonanță care sprijină poate comunitățile mari, orașele puternice, care au bugete mari, și nu o comunitate cum este Roșiorii de Vede, ca să nu spun de alte comunități mai mici. Prin ordonanța respectivă, banii pot fi obținuți în urma scrierii unui proiect, a cărui etapă de depunere este de la 15 octombrie la 15 ianuarie. Ghidul de finanțare este în acest moment în perioadă de consultare, iar finanțarea, dacă este pe criteriul primul venit, primul servit, poate fi obținută începând cu 1 decembrie, spune că vor semna contracte de finanțare începând cu 1 decembrie și că sunt eligibile spre decontare orice cheltuieli făcute cu 1 august. Dar eu întreb guvernul și ministerul de ce a trebuit să arunce pe umerii noștri acest lucru, pentru că pentru a face o achiziție în acest moment trebuie să ai și alocare de fonduri, pe care comunitățile nu prea le au acum. Nu era mai corect ca această achiziție să o facă în mod centralizat ministerul, prin inspectorate și să fie alocate după nevoi unităților școlare? Ne vom afla în situația în care multe autorități locale nu vor putea să deconteze nimic, pentru că nu pot să achiziționeze nemai având bani la buget. Probabil proiectele care vor fi scrise și vor fi depuse spre finanțare ori vor ajunge prea târziu, ori nu vor fi eligibile. Și în criteriile de eligibilitate deja am identificat o problemă. Se discută la eligibilitatea proiectului pentru a evita dubla finanțare, că nu pot beneficia de sprijin financiar fonduri publice dacă ai accesat în ultimii 5 ani un proiect și derulezi proiecte în prezent, parțial sau în totalitate, din alte surse publice pentru același grup țintă. Vorbesc pentru acel grup țintă, nu pentru activitatea anume. Iar este bine știut că unitățile de învățământ au și alte proiecte în derulare. În principal vorbesc despre cei cu proiectul ROS și întreb și eu Ministerul și Ministerul Învățământului și al fondurilor europene la ce s-au gândit când au scris acest ghid de finanțare. Elevii care sunt în proiectul ROS, care sunt elevi și în grupul țintă al unui proiect de finanțare privind achiziție de echipamente IT, nu vor putea beneficia. Și mai sunt și alte proiecte pe care unitățile de învățământ le au, fonduri nerambursabile și după cum este la momentul acesta scris în ghidul de finanțare, s-ar părea că nu pot să acceseze aceste fonduri. Deci, din acest punct de vedere, ordonanța dată de guvern nu ajută și nici nu pot să spun că prin această ordonanță guvernul s-a gândit să sprijine unitățile de învățământ. De autorități nici nu pot să spun acest lucru. Școlile din municipiul Roșiorii de Vede. Am 7 unități de învățământ cu personalitate juridică și încă 10 structuri arondați. Deci, în total, am 17 unități în care își desfășoară activitatea preșcolari, școlari și liceeni, care ar trebui să beneficieze măcar de un cadru sanitar care să facă acel triaj. Știți că la cabinetul școlar, sau dacă nu știți, spun eu ascultătorilor dumneavoastră, sunt angajați 2 medici, un medic stomatolog și un medic pediatru și 5 asistenți medicali, dintre care la momentul ăsta un post este vacant, o doamnă tocmai a ieșit la pensie. Păi atunci vreau să-mi răspundă și mie Ministerul Sănătății, Ministerul Învățământului, cum pot eu să asigur cu 6 cadre medicale
17 unități de învățământ. Pentru că se pare că nu pot face acest triaj, deci nu pot scana copiii, nu le vor lua temperatura, cadrele didactice. Că nu n-au competența să facă acest lucru. Deci, în momentul ăsta, aceasta este o problemă pe care o ridicăm și la care nu primim răspuns. Doamna viceprimar, în condițiile astea există posibilitatea nefastă, pentru că așa pot să-i spun, să existe copii contaminați la un moment dat cu coronavirus și ei să nu știe, pentru că se știe, copilul e un purtător de virus, dar care este asimptomatic. Deci eu vreau să fiu foarte optimistă, pentru că sunt, în primul rând, sunt părinte, în al doilea rând sunt și cadru didactic și să știți că eu îmi doresc foarte mult ca școala să înceapă în format fizic. Pentru că, în primul rând, mă gândesc la copii. Copiii au nevoie de educație și așa de anul școlar trecut s-a cam ales praful. Nu suntem toți pregătiți pentru învățământul online, nici noi profesorii nu suntem încă adaptați acestui stil, nici copiii nu sunt încă, nu toți agrează acest mod de învățare și la acest moment nici nu și-a dovedit prea mult eficacitate. Dar, într-adevăr, noi trebuie să ne luăm toate măsurile pentru siguranța copiilor noștri. Eu înțeleg foarte bine pe colegii mei de astfel, care unii dintre ei au o anumită vârstă și care se tem pentru viața lor, așa cum a spus și dumneavoastră, copiii sunt asimptomatici în general și, ca să zicem așa, pot fi purtători. Mulți dintre ei fac naveta pe mijloace de transport în comun. Deci eu, ca școală, chiar dacă îmi iau toate măsurile de siguranță în interiorul școlii, nu pot să știu ce se întâmplă în afara școlii. Copilul îmi poate veni la școală, posibil pozitiv. Este util să am un cadru medical acolo. Nu știu dacă termoscanarea poate rezolva problema, dar un cadru medical pe care să-l ai la școală este obligatoriu. Nu numai în situația aceasta este, dar și în general e bine să am un cadru medical în fiecare școală. Și știți că nu vorbesc, hai să nu mă duc până la liceu, unde elevii sunt mai mari și poate mai responsabili, dar am unități de învățământ preșcolar, grădinițe cu program prelungit, în care este necesar să am un cadru medical acolo. Foarte multe ori colegii mei au solicitat acest lucru și noi am solicitat la PSP să ni se permită să mărim schema, din păcate nu am putut face mai mult de atât. Și mai mult decât atât, pentru că iar suntem într-o situație excepțională, nu am 4 posturi de îngrijitor pe rețeaua de învățământ vacante, dar nu de acum, de câteva luni bune. Și unitățile de învățământ acum se văd nevoite să înceapă fără aceste posturi, pentru că ele sunt blocate. Și ce să vedeți, deși, așa cum în spitale, pentru că a fost nevoie, s-au angajat, nemai ținându-se cont, pentru că într-adevăr era nevoie, eu consider că la acest moment acest lucru trebuie să se întâmple și în unitățile de învățământ cu personalul necesar, care este deficitar la acest moment. Am grădinițe unde nu am îngrijitori. Acolo copiii sunt foarte mici, pot dori să se ducă la toaletă. Un educator nu poate să se ducă și la toaletă cu copil, să stea și cu ceilalți, să asigure supravegherea celorlalți la grupă. Asta în ceea ce privește personalul și în ceea ce privește lipsa de implicare și de viziune, ca să zic așa, a celor care gestionează acest sector numit educație. Și poate că lucrurile astea nu s-ar fi întâmplat dacă n-ar fi ajuns în acest stadiu, dacă n-ar fi existat acel ministru care ne-a dat o lege a educației, în care totul se reduce la costul standard pe elev.
Doamna viceprimar, a apărut o problemă, în sensul că deja este mediatizată pe toate canalele media naționale și nu numai. Sunt cadre didactice care au o anumită vârstă, sunt vulnerabile, medical vorbind, și care multe dintre aceste cadre medicale refuză să mai meargă la școală pentru că dumnealor justificat gândesc că va fi o problemă în condițiile în care vor contacta acest virus. La Roșiorii de Vede avem astfel de cazuri? Deci eu la acest moment nu cunosc astfel de situații, dar avem și noi cadre didactice care sunt vulnerabile, suferind de anumite boli cronice, de diabet, de alte afecțiuni. Doar că colegii mei își doresc foarte mult să-și ducă până la capăt nobila meserie în sprijinul acestei generații și nu avem astfel de solicitări. Dar să știți că, într-adevăr, colegii mei sunt foarte expuși. Există și o îngrijorare în acest sens, trebuie să o recunoaștem, în rândul cadrelor didactice. Da, este o îngrijorare, au fost puse foarte multe întrebări, au fost îndelungi consultări cu părinții, cu profesorii, directorii au petrecut această ultimă perioadă a vacanței căutând soluții și pentru cadrele didactice, nu numai pentru copii. Să sperăm că lucrurile nu vor avea un deznodământ nefericit pentru niciunul dintre noi și că ne vom duce la capăt datoria pe care o avem față de copii. Doamna viceprimar, unitățile școlare din Roșiorii de Vede acum, în acest prag de început de an școlar, sunt dotate cu termoscanere, cu tot ceea ce dumneavoastră, ca și administrație publică, puteți pune la dispoziție, pentru că văd că de la guvern speranțe mari nu sunt. Toate unitățile de învățământ au început cu apă caldă, săpun, hârtie igienică, dispensere cu soluții de dezinfectant la fiecare sală de clasă, pe holuri. Au și termoscanere, dar am zis aici, rămâne să vedem cum vor fi, cine le va folosi, cum vor fi folosite. La acest moment, ghidul dat de minister nu mai prevede obligativitatea de a lua temperatură și că acest triaj observațional trebuie făcut de către părinte acasă. Covoare de îmbibate la intrări, distanțare, marcajul holurilor, sălilor, intrări, ieșiri separate, circuite, toate aceste lucruri școlile le au. La acest moment au tot ceea ce le trebuie din acest punct de vedere. V-am zis, cu ceea ce suntem noi deficitari la acest moment, achiziția de tablete pentru copiii cu nevoi deosebite, cu copiii cu venituri reduse. Pentru acei copii, noi nu am reușit să achiziționăm tablete la acest moment. Vom face acest lucru dacă onor guvernul va finanța achiziția lor, adică vom deveni eligibili pe proiect. Deja, deși ghidul este doar în consultare, noi deja scriem la cererea de finanțare pe acest ghid care este acum, tocmai pentru a fi gata între primii, urmând doar la finalizarea ghidului și noi să facem, să adaptăm cererea de finanțare. Doamna viceprimar, știu că sistemul de educație pentru administrația publică de la Roșiorii de Vede, în speță pentru domnul primar Cârciumaru, pentru dumneavoastră, a fost un element primordial în acest mandat care l-ați deținut ca primar domnul Cârciumaru, viceprimar dumneavoastră. Ce ne puteți spune despre investițiile realizate, bineînțeles, punctual și în mare, la nivel de municipiul Roșiorii de Vede, pentru ca activitatea de învățământ să se îmbunătățească simțitor? Deci eu aș vrea să mă bucur că mi-ați spus această întrebare. Într-adevăr, lăsând la o parte faptul că eu sunt cadru didactic, dar aș vrea să vă uitați și pe echipa de consilieri a Partidului Social Democrat din mandatul care se încheie acum și pe lista de consilieri de acum și o să vedeți că noi am crezut și
și suntem convinși de faptul că educația în municipiul Roșiorii de Vede este foarte importantă. De aceea, pe lista noastră sunt foarte mulți profesori, directori de unități de învățământ și, într-adevăr, în acest mandat ne-am străduit ca o parte importantă din buget să meargă către unitățile de învățământ, deși suntem cu toții conștienți că acest municipiu este rămas în urmă, că sunt foarte multe de făcut, că oamenii așteaptă străzi, apă și canal și că puțin văd investițiile care se fac în școli, uneori trecând neobservate. Știți prea bine cum arătau școlile înainte, știți cum arată școlile și acum. Se vede cu ochiul liber că s-a investit în ele. Am făcut 2 terenuri de sport ultramoderne la școala Eminescu și la școala Zaharia Stancu. Acum este în procedură de achiziție pentru a se face același lucru și la școala Alexandru de Părăseanu. Avem o grădiniță nouă, o grădiniță a 5. S-au asfaltat cele 2 curți mari, generoase ale celor 2 licee mari, Anastasescu și Virgil Magiaru. S-a investit, așa cum ziceam, în camere video, în unitățile de învățământ. A mai fost achiziționat mobilier și alte echipamente. Mai avem de făcut. Din punctul meu de vedere, niciodată nu e suficient și întotdeauna este loc de mai mult, mai bine. Au fost achiziționate echipamente noi la locurile de joacă de la grădinițe, dar vreau să vă spun că fără echipa pe care am avut-o alături de noi, și nu mă refer doar la echipa de consilieri, la directorii de unități de învățământ, mă refer la cadrele didactice care au ales să se implice și care au ales să facă un parteneriat din profesia lor și viața de familie, ca să zic așa, împărțindu-și viața între casă și școală, am ajuns să avem niște condiții bune pentru copiii noștri și să le oferim ce își doresc ei. S-a făcut sala de sport la școala 4. Școala 4 va intra și ea într-un proces de reabilitare. Avem un proiect pe fonduri europene, urmează să înceapă în anul următor. Deci ce să spun? Cred că se vede că s-a investit în învățământ și nu mai spun că n-am avut probleme cu plata transportului cadrelor didactice sau n-au avut dumnealor probleme cu decontare, că s-au acordat burse elevilor, lucrul ăsta începând chiar din mandatul domnului Duică. Nu se mai acordaseră burse la elevi sau poate nu s-a acordat niciodată. Deci ne-am străduit. Poate și am fi acordat mult mai mult sau bursele poate ar fi fost mult mai mari dacă bugetul ne-ar fi permis. Dar așa cum v-am spus la început, în orașul nostru este nevoie de foarte multe și atunci datoria noastră a fost să încercăm să echilibrăm bugetul în așa fel încât să ne păstrăm prioritățile, dar să și rezolvăm nevoile cetățenilor. Doamna viceprimar, o ultimă întrebare, dacă se poate. În urmă cu câteva zile, domnul primar Cârciumaru își exprima mai mult decât îngrijorarea față de situația de la structura Gala Galaction, de la școala Gala Galaction, legat de sala de sport de acolo, pentru că, iată, decât s-au ridicat puțin la cei pivoți, este un factor de risc pentru copii. Domnul primar mi-a spus că a făcut toate eforturile și el este în atenția dumnealui ca această sală de sport aflată în construcție să nu devină un pericol fizic pentru copiii de la școala generală numărul 3, cum este cunoscută în municipiul Roșiorii de Vede. Care mai este situația acolo? Că vedem că diriguitorii care ar trebui să preocupe nu prea mai interesează acest lucru. Deci, după cum știți, sala de sport de la școala Gala Galaction nu este investiția primăriei, da, exact. Ministerului Învățământului. Ea este începută în 2009 și ne aflăm în anul 2020 și o vedem în ce stare se găsește. An de rândul a primit finanțare și banii s-au întors înapoi la minister pentru că nu au fost cheltuiți de către constructor. O
poate să-i folosească. În vremea guvernului PSD s-au făcut toate eforturile pentru ca această sală de sport să se finalizeze. Pentru că, așa cum spuneați, considerăm că este un pericol pentru copiii din acea școală să am o construcție acolo. Și deși s-au alocat bani serioși pentru finalizarea acestei săli de sport, constructorul nu și-a făcut datoria și încă sala de sport este la stadiul la care o vedem cu toți. Datoria Ministerului este să verifice și să aplice penalități, din punctul meu de vedere, constructorului care categoric nu a respectat termenele. Și mama ei de sală de sport s-a fi făcut în 11 ani, exact. Mai bine de 11 ani. Noi tot am solicitat atât când ne-am permis să îngrădească, să am tot făcut adrese și domnul primar a fost foarte consecvent pe acest subiect, căutând fel și chip să poată rezolva această soluție. În primul rând, siguranța copiilor. Dânsul mi-a spus, este prioritară siguranța copiilor și este chiar o bombă cu ceas această începere de construcție acolo. Exact. Așa este. Precum spune și dumneavoastră, noi nu mai avem foarte multe clase de copii acolo. Am fi putut să-i mutăm la școala Dan Berindei, dar am ținut cont de interesul beneficiarului, adică de aceea unitățile de învățământ au o circumscripție școlară, pentru că copilul trebuie să fie cât mai aproape de școală, ca să-l poți duce de la Gara Galaxion la Dan Berindei, deși am transport școlar, totuși sunt părinți care își doresc copilul să fie mai aproape de casa lui. Și atunci am ținut cont de dorința părinților și am lăsat această școală deschisă. Probabil că în viitor vom încerca să convingem părinții că în interesul lor și al copiilor este mai bine să îi mutăm. Și această unitate de învățământ, altădată o unitate cu care ne-am mândrit și de pe băncile căreia au ieșit oameni care locuiesc în oraș, care au o pregătire frumoasă, oameni pe care... Eu sunt un elev al acelei școli și mă doare sufletul să văd ce se întâmplă acum la școala... Da, să fie închisă. Asta este datorită scăderii populației școlare. Așa este. Dar atâta timp cât vom putea să susținem financiar, o vom ține deschisă și vom respecta dorința părinților de a-și aduce copiii acolo unde doresc. La final, vă rog un mesaj adresat cadrelor didactice, elevilor și părinților, în primul rând, dumneavoastră ca dascăl, doamna viceprimar. Știți că luni începe școala, nu vor fi deschidere oficiale și, deși toate unitățile de învățământ și-au chemat copiii, vor discuta cu ei în curtea școlii, părinții au consultat în sistem online. Ce să spun, le doresc din suflet și sunt convinsă că vom trece cu bine peste această perioadă și urmărească copiii, în primul rând, să-și urmărească visurile și să și le împlinească. Și lucrul asta se poate întâmpla doar prin studiu, părinților să fie sănătoși ca să-i poată sprijini, să le fie aproape și să le fie și nouă parteneri, așa cum îmi place să cred că am fost în toată această perioadă, iar colegilor mei de astăzi, toată dragostea, le doresc să aibă putere să trecem cu bine peste această perioadă, să ne facem datoria așa cum ne-am făcut-o întotdeauna, să nu se simtă că suntem nevoiți să mergem cu frâna trasă cumva și la sfârșitul anului școlar 2020-2021 să fim pe deplin mulțumiți că ne-am făcut datoria și că avem de ce ține capul sus, primind, ca să zic așa, zâmbetele de mulțumire ale copiilor, elevilor noștri. Doamna viceprimar, vă mulțumesc tare mult și cu mare drag, oricând
sunteți invitata noastră pentru a ne acorda un interviu cu privire la tot ceea ce este nou și, bineînțeles, ca informații utile pentru ascultătorii noștri. Vă mulțumesc tare mult! Și eu mulțumesc că ne vedem cu bine, că ne auzim cu bine. Vă mulțumesc!